Unii credem că a fi ortodox sau a fi creștin înseamnă o stare din aceasta de seriozitate, de sobrietate. Intri câteodată în biserică și vezi niște chipuri în care îți vine să o iei la fugă. Iertați-mă că sunt puțin direct. Nu că te sperie, dar e o tristețe așa pe chipurile acelea, încât te gândești cui se roagă acești oameni. Cărui Dumnezeu îi slujesc acești oameni? Cărui Dumnezeu se închină? Nu este un Dumnezeu al bucuriei? Nu este un Dumnezeu care pe sine însuși ni se împărtășește ca dragoste, ca lumină? Nu este un Dumnezeu care El însuși ne-a spus că este lumină, eu sunt lumina lumii? Sau sunt dragoste? Cărui Dumnezeu slujesc acești oameni? Pe chipurile cărora citești tristețe, citești o încrâncenare, o rigiditate, o lipsă de flexibilitate, încât îți vine să-ți spui, Doamne, dacă asta înseamnă credința, mulțumesc, nu vreau să trăiesc. Mersi. N-am nevoie de ea, pentru că nu vreau să trăiesc o viață întreagă într-o asemenea stare. La polul opus poți să întâlnești un om al bucuriei, un om al harului, un om pe chipul căruia citești că este lumina lui Hristos și ai vrea să stai în preajma acelui om o viață întreagă. Ai vrea să trăiești ca el. Atât de drag îți devine acel om încât, fără să depui niciun efort, tu te trezești că limiți. Îl limiți prin timbrul vocii tale, prin modul tău de a te comporta, prin modul cum zâmbești, cum privești. Celălalt simți că te umple pe tine. Celălalt simți că te inundă și de fapt nu mai trăiești tu, ci celălalt trăiește prin tine. Și lângă un asemenea om mai vrea să trăiești. Și să simți cu adevărat că viața ta capătă sens.